Dumnezeul nostru tare, Dumnezeul nostru tare, înaintea ta cădem, preamărind fără încetare nașterea-ți din Betleem. Slavă în cerul sfânt, pace pe pământ, slavă sus și jos, ție scump Hristos, slavă jos și sus, ție scump Iisus, care viață ne-ai adus. Cine a fost să se smerească cât Tu, Doamne, Te-ai smerit, spre a putea să mântuiască tot pământul osândit? Ce împărat putea să facă astfel pentru robii săi, să se îndure și să tacă și de cei din urmă răi? Cine a mai iubit ca Tine pe oricine și oricând? Cine a dat atâta bine și într-un fel atât de blând? Lumea întreagă cu iubire înaintea Ta cădem și slăvim a Ta venire, Sfânt copil, în Betleem.